Bună! Numele meu e Denisa Sima, în cazul în care sunteți prima dată pe canal și astăzi vom discuta chestii legate de skincare, după cum puteți vedea. Au! Să știți că eu am vrut să abordez subiectul ăsta încă o dată, deși mai există încă două materiale asemănătoare pe canal, pentru că după întrebarea ce fel de fond de ten îmi recomanzi, care este cea mai des primită întrebare ever și este și normal pentru că sunt makeup artist, a doua, cea mai des întâlnită întrebare este legată de skincare și de acne. Ce cremă îmi recomanzi, ce SPF îmi recomanzi, am acne, cum scap de ea și așa mai departe. Mi-e foarte greu să răspund fiecărui om în privat cu această explicație de altfel și mi-e mult mai ușor să fac un videoclip pe care toată lumea îl poate viziona oricând dorește, în funcție de timp și de interes, bineînțeles. Avem aici o gamă foarte largă de produse și destul de multe la număr, s-ar putea să mă întrebați dacă le folosesc pe toate. Da. Să știți că pe perioada pandemiei m-am întors acasă la ai mei și am venit frumușel cu un bagaj destul de consistent de la București și am început să-mi înșirui toate produsele astea în baie, iar ai mei se uitau la mine ceva de genul: da, le folosesc pe toate, dar asta nu înseamnă că le folosesc pe toate în aceeași zi sau chiar în aceeași săptămână. Și o să vreau doar să vă povestesc cam ce am eu, ce am încercat. Dacă mai aduc aminte de chestiuni similare, o să le dau exemple acolo unde este cazul. Și așa, ca basic knowledge, ca să știți la cine vă uitați și dacă cumva tenul vostru are aceleași caracteristici cu al meu. Eu am pielea mixtă, deci exces de sebum în zona T. În rest e destul de normal, adică n-aș putea spune nici că e uscat, nici deshidratat, nici gras pe zonele astea de periferie ale feței. Ten mixt cu tendințe acneice. Și acum o să încep cumva să vorbesc despre toate produsele astea. O să o iau în ordinea în care le folosesc. Dimineața când mă trezesc, primul pas pe care îl fac este să folosesc un gel de curățare. Eu am aici un gel de curățare de la Hello Body, ăsta este Aloe Wash, pe care sunt sigură că știți pentru că am avut și proiect cu ei, au fost o fel de promovări pe Instagram și pe la alți oameni. Este un gel de curățare pe care eu cred că îl folosesc de vreo lună de zile și mai am cam jumătate din el. Întotdeauna și întotdeauna îl folosesc cu o perie din asta de curățare de la Foreo, în cazul în care nu am o perie de curățare, pentru că acum ceva vreme mi-am pierdut primul Foreo, ăsta e al doilea. Foloseam o perie din asta. Asta este o perie de la Brown și nu mai știu să vă zic exact modelul, știu doar că a venit într-un pachet cu un epilator. Gelurile de curățare pentru mine sunt must have. Dacă merg undeva și să zicem că nu am totuși peria de curățare a feței sau foreoul la mine, un gel de curățare musai o să fie. Mi se pare că nimic nu se compară cu pielea curată după ce folosești un gel. Nu trebuie neapărat să fie ăsta, poate să fie orice altceva, cu orice produs vă înțelegeți voi bine. Tot la capitolul curățare o să mai rămân puțin. Folosesc apă micelară de la aproape orice brand, sincer să fiu. Sunt foarte fericită că nu am o piele atât de sensibilă, deși în urma unei analize pe care am făcut-o la clinica Iara în Otopeni, o analiză foarte amănunțită a pielii, am constatat că tenul meu este unul sensibil, motiv pentru care am și zone de cuperoză de roșață și așa mai departe, chestiune pe care n-am mai adus-o în discuție pentru că în prezent mi se pare că nu mai este accentuat atât de tare acest aspect. Dar rămânând tot în zona asta de curățare, atunci când folosesc machiaj, am niște produse pe care le folosesc înainte de gelul de curățare, strict ca să nu agresez foarte tare pielea, să înmoi foarte bine tot machiajul de pe față și practic să înlătur mult mai ușor toate produsele pe care le-am aplicat. Am aici acest produs tot de la Hello Body, care este din gama Cara și se numește Cara Clean și este un Face Cleansing Milk. Poate să fie absolut orice fel de lapte de machian, poate să fie laptele de machian de la Nivea, care este o chestiune care a dăinuit de-a lungul timpului, poate să fie o chestie mai scumpă, mai ieftină, nu contează. Mie îmi place foarte mult ăsta, ei spun că el miroase, ăsta e un funny fact, ei spun că el miroase a ceva prăjitură, dar mie mi se pare că miroase mai mult a ziare umede, o chestie de genul ăsta. Nu-mi place, nu-mi displace mirosul, însă produsul își face treaba. Este chiar o demachiare foarte blândă, trebuie să-i acordați ceva timp. După asta vin cu gelul de curățare și that's it. Asta, by the way, că vorbim despre demachierea de seară, pentru că dimineața nu are sens să folosești așa ceva, pentru că nu ai niciun machiaj pe față, e suficient gelul de curățare. Sau un alt produs foarte, foarte mișto este Meltdown Makeup Remover de la Urban Decay. Este un produs care arată cam așa, s-ar putea să fie un picuț mai
scârbos pentru unele dintre voi, nu știu. Ăsta miroase foarte bine, miroase a ceva fresh, dar n-aș putea să vă spun exact, poate scrie pe el. Nu, nu scrie, este un produs travel friendly în schimb și să știți că ăsta demachează mult mai bine decât produsul ăsta de la Caraclean, dar bineînțeles că există și o diferență de preț aici, deci să luați în considerare și treaba asta. E un baton practic care se transformă atunci când îl pui pe față, se transformă așa într-o consistență uleioasă, dar ăsta chiar demachează foarte, foarte bine tot, nu e nevoie să insiști foarte mult cu el. Diferența, o diferență pe care eu am constatat-o din păcate pe propria mea piele în serile trecute a fost că ăsta, de exemplu, dacă îl folosești pe zona ochilor, n-are nicio problemă. Pe ăsta, dacă l-ai atins cumva de ochi și ți-a intrat puțin, puțin de tot în ochi, nu, te ustră foarte tare, deci cumva la treaba asta trebuie să fiți foarte atente. Bun, după ce mi-am demachiat fața, să zicem dimineața, eu am folosit o perioadă foarte lungă de timp acest produs. Ăsta este un acid hialuronic de la Superfood, cred că se numește brandul, nu, Youth to the People se numește brandul. Este un brand pe care îl găsiți în Sephora, mi-a plăcut foarte mult ambalajul, mi s-a părut foarte promițător și am decis să-l bag în rutina mea. Cu toate astea, eu când am fost la Yara, știam că fetele de acolo mi-au zis că știe acidul hialuronic la modul ăsta în produse nu penetrează straturile profunde ale pielii și este pur și simplu un produs superficial și că cel mai bune rezultate de la un acid hialuronic le scoți atunci când mergi să-ți faci acid hialuronic injectabil. Atenție, nu vorbim de botox, nu vorbim de intervenții estetice, vorbim pur și simplu de o injecție în piele cu anumite substanțe care au diferite proprietăți. Eu am terminat în schimb de folosit produsul ăsta pentru că voiam pur și simplu să îl termin în primul rând ca să pot să scap de el și în al doilea rând eram foarte, foarte curioasă să văd dacă cumva face ceea ce scrie aici că ar trebui să facă, adică Firm and Brighten Serum, deci ar trebui cumva pielea mea să fie mai luminoasă și mai fermă. Cu toate astea, eu nu am nicio vârstă foarte, foarte înaintată, deci pielea mea nu și-a pierdut neapărat din toată fermitatea ei. Eu nu am văzut rezultate foarte mari, să zicem, de la produsul ăsta pe pielea mea, motiv pentru care o să decid să las un pic acidul hialuronic deoparte, cel puțin pentru zona asta a feței. În schimb, aș fi curioasă să încerc un acid hialuronic pentru gât și decolteu, pentru că mi se pare că m-am ocupat foarte mult de toată textura feței mele, de textura pielii de pe fața mea, timp în care zona asta de gât și decolteu a început să fie un pic mai aspră. Și nu prea-mi place nici măcar la atingere, nu mai zic de poze, dar să zicem că acolo reușesc cumva să o blurez. Nu-mi place neapărat cum arată, mi se pare ușor aspră și mai ales în perioada asta în care te mai prinde soarele un pic și te mai prăjești o leacă. Apropo de prăjit, m-am ars un pic pe zona asta, dar se pare că am reușit cumva să calmez pielea. Aș vrea să folosesc un acid hialuronic pe toată suprafața asta, să vedem dacă cumva reușesc să îmbunătățesc textura. După care, cât așteptam să intre în piele, foloseam un produs pentru zona ochilor. Și pentru zona ochilor am aici două produse de la Kiehl's. Am tratamentul de ochi cu avocado, pe care toată lumea îl știe, toată lumea l-a folosit, toată lumea îl laudă. Acum este... miroase foarte drăguț. Acum este moda asta în care nu ar trebui să ne băgăm degetele în... recipientele de genul ăsta și ar trebui să luăm cu o spatulă. Să vă zic drept, auzisem de treaba asta, cred că acum vreo 4 sau 5 ani începuse să se vorbească despre acest aspect și nu știam ce să cred pe total. Mi se părea o chestie de genul, dar până acum n-am băgat toți degetele în borcanele din astea de cremă, adică ce s-a întâmplat. Cu toate astea, tehnologia evoluează și aflăm tot mai multe chestii științifice legate de ceea ce mâncăm, ce punem pe masă și așa mai departe. Dacă vreți să țineți cont de treaba asta, bine, dacă nu, la fel, este strict alegerea voastră. După cum vă spuneam, folosesc produsul ăsta, sunt deja la a treia cutiuță, îmi place foarte mult, n-am avut un alt produs pentru zona ochilor până acum care să-mi placă mai mult decât ăsta și să simt nevoia să îl schimb. Mi se pare că pentru zona ochilor ai nevoie de un produs care să facă ceva pentru tine pe o durată lungă de timp. Mai am acest produs de la Kiehl's, care este o cremă cu vitamina C pentru zona ochilor. Se numește Powerful Strength Line Reducing and Dark Circle Diminishing Vitamin C Eye Serum. Deci este un serum, nu este o cremă. Dar mie mi se pare că are o consistență ca de cremă, nu este o chestie lichidă care intră imediat în ochi, nici vorbă. În piele, pardon, nici vorbă. În schimb, îmi place foarte mult și ambalajul, îmi place foarte mult că are un dozator, mi se pare foarte potrivit pentru călătorii
dar chiar și așa deținut pe masa voastră. Eu până să introduc o vitamina C în toată rutina mea, pe toată fața, și o să vă arăt imediat ce am introdus, l-am folosit pe ăsta, pe toată pielea, și cred totuși că pentru tenul mixt este too much, dar pentru un ten uscat mi s-ar părea ok și pe toată fața. Nu l-am simțit greu absolut deloc. Cei de la Kiehl's au și o vitamina C dedicată pentru toată fața, produs pe care eu l-am căutat pe Paula's Choice Dictionary, în dicționarul lor cu ingrediente, și mi s-a părut că avea o formulare ok, o formulă ok. Motiv pentru care după ce o să termin vitamina C pe care o am acum, o să o încerc și pe aceea. Dar ăsta chiar e foarte fain. Îl folosesc foarte mult de când l-am primit și este primul produs care înlocuiește tratamentul de ochi cu avocado în ultimii ani. După care suntem în punctul în care deja au intrat toate produsele pe față, au intrat toate produsele în ten și folosesc o vitamina C. Am aici ACM Dualist.C, vitamina C 15% pură. Este un produs foarte fain din punctul meu de vedere. Eu am rămas destul de uimită să văd ce sistem dubios are de curs. Adică ai aici o pernuță pe care trebuie să apeși și în capătul acesta este un vârf ca de ac pe unde iese produsul. Are 15 ml, deci dacă vreți un produs pe care să știți că îl terminați relativ repede, eu vă sugerez sau vă îndrum, mai bine zis, spre produsul ăsta. Mie mi se pare că intră foarte repede în piele, are un miros așa ușor vechi, s-ar putea pentru aceia dintre voi care nu prea suportă mirosurile în skincare să nu fiți foarte încântate de el, însă mie îmi place foarte mult și mi se pare că reușește cumva să-mi aducă o luminozitate și mai mare pe ten. După care, după ce am făcut toate lucrurile astea, folosesc o cremă hidratantă. Ați putea să folosiți o cremă hidratantă cu SPF în ea ca să puteți să scăpați de al doilea produs, care este un SPF, dar eu o am momentan pe asta de la Hello Body, Aloe Light Hydrating Daily Face Moisturizer. Vedeți că este tot gama verde. Eu am mai mult produse din gama verde, cred că numai pe ăsta l-am din gama galbenă. Mi se pare foarte ok crema asta. Nu pot să vă zic prea multe despre ea, decât că intră repede în piele, nu mi-a creat niciun fel de problemă și se simte bine. Mi se pare că are o consistență așa spre gel, o chestie de genul ăsta. Dacă aveți tenul mix sau gras și vreți ceva de la ei, vă îndrum spre asta verde. Nu încercați să vă duceți în gama roz sau whatever, cum se cheamă, Coco, pentru că mi se pare, eu m-am uitat pe lista de ingrediente și mi se pare mult prea grasă aia pentru pielea mea, deci și eu am ten mix. După care, apropo, ori folosesc crema asta, că mi-am adus aminte, ori folosesc acest tratament, apropo de acne, care se numește Vichy Normaderm Phyto Solution. Sunt sigură că vi-l aduceți aminte, pentru că eu am mai vorbit despre produsul ăsta în trecut, cred că am avut chiar și o activare cu ei pe Instagram acum un an de zile. Mi se pare un produs foarte ok, pentru că reușește să mențină excesul de sebum în frâu și nu sunt sigură dacă de la el, dar cred totuși că de la el mi-au trecut câteva pete lăsate de acne, dar în egală măsură dă cumva și înapoi micuțe, coșulețe și alte chestiuni, imperfecțiuni din astea care pe mine cel puțin mă seacă. După care neapărat un SPF. Mai ales dacă folosiți tratamente acneice, vă trebuie obligatoriu un SPF. Iar eu am aici SPF-ul meu preferat, care este Dream Screen de la Benefit SPF 45. Este ultima sticluță pe care o mai am, nu mai am alta, este practic rezerva mea, pentru că cei de la Benefit nu mai fac acest produs. Nu știu de ce l-au scos, dar sper să revină cu el într-o altă formă, un alt ambalaj, o altceva, habar nu am. Îmi place foarte mult, la început când îl pui pe mână are o consistență uleioasă, însă după ce îl vei aplica pe față o să vezi că în scurt timp se va, nu știu dacă să zic, usca, dar se schimbă consistența și nu mai rămâi cu pelicula aia grasă. Pentru că nu se mai găsește Dream Screen, sau dacă voi îl găsiți undeva, poate sunteți în afară și îl găsiți într-un magazin, poate îl găsiți pierdut într-un stoc rămas pe un site, luați-l și încercați-l că o să vă placă. Dar în cazul în care nu-l mai găsiți, eu am descoperit produsul ăsta de la La Roche-Posay Antelios, Fluid Invisible, și se numește cumva Shaka Protect Tech. Este un produs foarte drăguț. Îmi place să-l agit. E un produs foarte drăguț, într-adevăr are ceva parfum sau alcool în el, pentru că se simte în momentul în care îl pui pe față. Eu vă spuneam la început că am pielea ușor sensibilă și cu toate acestea nu mă deranjează absolut deloc mirosul pe care îl are acest produs, dar îmi place foarte mult și mi se pare că se apropie de ăsta de la Benefit, pentru că nu lasă filtrul uleios. Practic este destul de matifiant pe față după câteva minute.
sau pe parcursul zilei, ori dacă nu vreți pe parcursul zilei și preferați să folosiți un spray, puteți să folosiți un produs de genul ăsta. Ăsta este la Roche-Posay, tot Antelio SPF 50, însă variantă spray, pe care eu de obicei îl iau la plajă, pentru că deseori vreau să-mi reaplic SPF-ul pe față, acolo mi-e cel mai frică să mă bronzez, să mă prăjesc și așa mai departe. Prefer să mă bronzez pe corp, dacă chiar se întâmplă treaba asta, și să-mi reglez toată nuanța pielii de pe față din fond de ten. O să trecem la tratamente acneice sau chestii cu care eu am reușit să-mi îmbunătățesc, să zicem așa, aspectul imperfecțiunilor. Asta nu înseamnă că produsele astea trebuie ignorate cumva. Nu. Pentru că și ele au ajutat într-o anumită măsură, dar chestiuni strict dedicate pielii acneice sunt în partea asta. Și acum, nu știu exact cu care să încep, o să încep să vorbesc despre Mask Gel Plus. Mask Gel Plus. Nu știu niciodată cum se numește produsul ăsta, întotdeauna îi încurc denumirea. Este un produs pe care eu l-am primit, cred că acum 2 ani de Crăciun. L-am primit de la o mătușă. L-a primit și ea la rândul ei de la o prietenă de-a ei, care i-a fost recomandat de către dermatolog. Și ea mi-a luat și mie unul cadou de Crăciun și mi-a zis că ei i-au trecut foarte multe pete și imperfecțiuni de pe față cu el și vrea să vadă dacă îmi trec și mie. Și practic, dacă vă aduceți aminte, acum 2 ani chiar reușisem la un moment dat să ajung la o piele din asta super, super curată și foarte multe persoane m-au întrebat cum ai făcut, chiar și influenceri care ulterior au preluat de la mine acest tratament și știu sigur că l-au preluat de la mine pentru că mi-au scris în privat și le-am explicat cum să-l folosească și câtă răbdare să îi acorde. Ulterior am văzut că n-au mai zis de unde l-au găsit, dar nu contează. Voiam doar să vă spun că eu am încercat produsul ăsta peste o lună de zile, dar în sub o lună de zile reușisem să-mi curăț toată fața, numai că după aia eram foarte speriată, aoleu, dacă nu-l mai folosesc, dacă mi-apar iarăși, haide să pun așa un pic preventiv și îl puneam așa o dată sau de două ori pe săptămână, pe zonele unde știam eu că sunt predispusă la acne. Practic, ăsta este un tratament, deci trebuie să aveți în vedere treaba asta. Atunci când vorbim despre un tratament de acne, acesta clar o să usuce. Atunci când un produs îți usucă pielea, trebuie să ai mare grijă să folosești SPF a doua zi, pentru că îți sensibilizează pielea și atunci ea devine, să zicem așa, mai neprotejată în fața soarelui și a altor agenți externi. Să trecem mai departe la Paula's Choice, pentru că astea sunt două produse care pe mine m-au ajutat foarte mult și cel mai mult dintre astea m-a ajutat acest exfoliant care se numește Clear Anti-Redness Exfoliating Solution cu acid salicilic 2%. Practic ăsta este un BHA. Și de acizi ați tot auzit lately în online de AHA și BHA. AHA-ul, din ce știu eu, este dedicat mai degrabă tenului uscat, în timp ce BHA-ul este dedicat acne prone skin, să zicem așa, tenului cu tendință acneică. Eu îl folosesc pe ăsta de un an cam așa. Acum abia sunt la final și îmi place foarte mult, vreau să-l recumpăr, dar am găsit mai multe discuții în online, cum că există și altă variantă a lui, tot de la Paula's Choice, și aș vrea să încerc și altceva, să vedem cum funcționează. Mie mi se pare că ăsta m-a ajutat cel mai mult și cel mai mult cu textura pielii. Dacă ar fi să vă sugerez ceva din astea două, eu sincer să fiu, v-aș sugera să încercați exfoliantul ăsta, pentru că, nu știu, mi-a rămas mie cumva în cap că e o idee mai lejer decât tratamentul respectiv. Nu știu de ce, nu mă întrebați, vorbim aici strict despre experiența mea cu produsele, nu sunt un expert nici pe departe. El a mai recomandat unor prietene și una dintre ele chiar îmi spunea, cred că acum vreo lună de zile, că l-a cumpărat și l-a încercat și i-a plăcut extrem de mult. I se pare că i se îmbunătățește aspectul pielii de la o zi la alta. Și eu mi-aduc aminte că atunci când l-am folosit prima dată, exact asta a fost și părerea mea, că s-a îmbunătățit văzând cu ochii, de la o săptămână la alta, de la... Da, îmi place foarte mult exfoliantul și cred că dacă ar fi să renunț la chestii, dacă ar fi de fapt să numesc ceva la care nu aș renunța de aici, ar fi gelul de curățare, crema, SPF și exfoliant. Deci la chestiile astea chiar n-aș renunța. După care mai am aici un retinol, tot de la Paula's Choice. Paula's Choice Resist Intensive Wrinkle Repair Retinol Serum este un produs
care, despre care o să găsiți pe net că funcționează foarte bine pentru reducerea sau mai bine zis prevenția ridurilor. Este un produs care are studii clinice dovedite că el chiar face ceva îmbunătățirea aspectului pielii în ceea ce privește ridurile, dar el este recomandat și în lupta cu acnea. Și eu practic le-am folosit pe astea două cumva împreună, în sensul în care pe ăsta îl folosesc luni seară și joi seară. Pe ăsta îl folosesc în toate serile, mai puțin luni seară și joi seară. Deci când folosesc retinol, nu mai folosesc exfoliant. Când folosesc exfoliant, nu mai folosesc retinol. Mai am aici un produs despre care nu v-am zis absolut nimic. Am o cremă de noapte. Eu nu prea sunt cu cremele de noapte, vă zic super sincer treaba asta. Nu știu de ce, pur și simplu nu prea se leagă de mine. Îmi place asta în schimb și o folosesc după ce pun BHA-ul. Eu am avut o perioadă foarte lungă de timp în care nu foloseam cremă de seară, chiar dacă foloseam exfoliant. Și apoi am citit pe net că asta trebuie să faci, să folosești o cremă după ce îți pui exfoliantul. Și acum am pasta de la Aloe Night se numește, pe care vedeți că am folosit-o destul de mult. O folosesc inclusiv pe gât, decolteu și umeri. Mi se pare că miroase foarte bine, mai ales pentru perioada asta caldă care urmează. Miroase a castravete, which is pretty nice. Și acum v-am zis cumva de toată rutina asta a mea. O să recapitulez foarte scurt. Mă trezesc, folosesc un gel de curățare, după care nu mai am produsul ăsta că s-a terminat, dar după gelul de curățare folosesc o vitamina C, după care îmi pun un produs pentru zona ochilor, după care îmi pun o cremă de față, asta sau asta, după care pun un SPF seara, să zicem că am machiaj pe față. Mă demachez, folosesc un gel de curățare și fie pun retinol, fie pun acest produs Gelmas Plus pentru acne, dacă am ceva erupții și așa mai departe, fie cel mai des folosesc un exfoliant. Și după exfoliant mai stai, nu știu, 10 minute și apoi ar trebui să-ți pui o cremă de noapte. Și cam asta este rutina. De asta zic că le folosesc cumva pe toate, dar astea două sunt alternative, deci nu le vei folosi în același timp. Astea trei sunt alternative, nu le vei folosi în același timp. Astea două sunt alternative. Sunt pur și simplu mai multe exemple. Iar aici mai am niște măști de față. Să vă zic o chestie. Părerea mea generală despre măștile de față este că ele dau rezultate pe termen scurt. Deci dacă vrei rezultate pe termen lung, mai bine mergi spre niște tratamente sau niște exfolianți. Dacă vrei ceva pe termen scurt, poți să folosești o mască. Și uite, o să încep cu asta de la Sephora. Este o mască cu spirulină, pe care o folosesc maxim de două ori pe săptămână, dar sunt săptămâni în care nu o folosesc aproape deloc. Este un produs pe care îl aplici direct pe față, are o culoare așa foarte funny și eu gen mereu râde de mine atunci când îmi aplic produsul ăsta. Nu pot să zic că am văzut o diferență foarte mare de la el, în schimb mi se pare că pielea e ceva mai curățată și mai shiny, tiny, cum să zic, zici că scârție așa un pic după ce folosesc masca asta. După care mai am aici o mască de la Alpha H, Clear Skin Blemish Control Mask, cu argilă albă. Este o mască pe care am deschis-o de ceva vreme, însă am constatat că nu pun mâna atât de des pe ea. Am început să o folosesc pe zona asta a gâtului și a decolteului mai des decât pe față, pentru că, din câte am citit eu aici, are AHA în ea. Da, uite și pe spate scrie că după ce îți cureți pielea, poți să o aplici pe față, gât și decolteu, o las 10 minute maxim și apoi sau până când se întărește ea și apoi trebuie spălată. Eu de la asta nu am văzut foarte mare diferență, însă am văzut că lumea apreciază foarte mult produsele Alpha H. Mai am aici o mască, asta cred că e masca mea preferată dintre toate. Asta se numește Coco Clear și este o mască cu nemol. Miroase foarte bine și arată cam așa, e destul de gelatinoasă și curge destul de mult. Eu am folosit o mare parte din ea până acum și nu știu, mi se pare foarte ok. Dar nu mi-a schimbat părerea. În continuare cred că aceste măști sunt potrivite pentru o schimbare de moment în ceea ce privește textura pielii sau cum se simte ea. Deci dacă vreți vreodată să folosiți o mască, eu v-aș sugera mai degrabă să o folosiți înainte să vă machiați, să vă zic drept. Dacă vorbim despre măști din astea deep pore cleansing, nu știu ce,
pentru că îți lasă pielea netedă și nu mai potrivită pentru fond de ten și așa mai departe. Eu o folosesc uneori și seara, dar e mai mult ca moft. Alte rezultate eu nu am văzut de la măștile astea. Asta, într-adevăr, v-am zis că îmi place foarte mult. Mi se pare că, într-adevăr, îmi curăță super bine zonele astea pe aici, pe unde am porii dilatați sau am puncte negre. Dar nu e un efect care să dureze. Și în egală măsură mai am aici încă o mască. Asta este Coco Wow. Este o mască cu argilă roșie, care arată, miroase și asta bine și arată la fel de bine. Dar la fel este un produs pe care eu personal l-aș folosi mai degrabă înainte să mă machiez. Pe asta cel puțin o folosesc mai rar, strict pentru că mi se pare potrivită pentru când vrei să te machiezi, că îți lasă pielea așa mult mai smooth și mai plăcută la atingere. Prin urmare, mulțumesc tare mult că ați stat cu mine până acum, sper că v-a plăcut acest video, sper că ați găsit informații utile și o să încerc să vă las în descriere toate produsele pe care le-am prezentat aici și o să încerc să fac acolo un sumar despre ce produs, când îl pun și așa mai departe, pentru aceia dintre voi care pur și simplu știți că ați auzit o chestie la mine în video, dar nu mai știți la ce minut și poate n-aveți timp, chef, Elene, să căutați respectivul minut. O să încerc să ușurez eu treaba asta pentru voi. Again, mulțumesc că ați stat cu mine până acum. Sunt curioasă care sunt părerile voastre, sunt curioasă dacă voi aveți alternative pentru oricare dintre produsele acestea și până data viitoare noi ne vedem pe Instagram. V-am pupat! Pa!